Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit în această frumoasă seară de joi 19 decembrie pentru a aduce un lucru poporului, un anunț pe care Bartolomeu l-a primit și el de asemenea și vrem să vi-l transmitem prin viu grai, prin vocea lui, prin ființa lui și să vedem ce anume îi se pregătește poporului nostru drag, în care am ajuns să le experimentăm din ce în ce mai interesant. Pentru că au fost niște perioade în ultimele săptămâni destul de haotice în țara noastră. Vrem să facem un pic de liniște ca acei cavaleri care în fața greutăților și în fața dificultăților nu își pleacă capul și nu devin naivi, nu devin umili, ci rămână conștienți, atenți și bine direcționați către sfințenia pe care și poporul, cât și ființa din acest popor o are de făcut. Ei bine, în această seară, împreună cu Bartolomeu, slujitorul lui Dumnezeu, vrem să facem o imersiune în această trezire, ce înseamnă ea, ce înseamnă trezirea poporului, ce înseamnă trezirea ființelor din poporul nostru și ce avem noi de făcut concret și practic ca să reușim să ne apropiem de ceea ce aparent am fost desemnați să o ducem. Și eu din ce în ce mai mult văd în țara aceasta sfântă, deși am fost în foarte multe locuri din lumea asta și din ce în ce mai puternic și mai atras mă simt de România, în continuare inima mea, postura mea și lucrurile pe care eu le-am de făcut sunt pentru români. Nu vreau să încep proiecte internaționale pentru că observ că din ce în ce mai mult România oferă ceea ce în alte țări, în alte părți, în alți oameni încă nu am întâlnit. Respectiv ceea ce am văzut și în Bartolomeu și în mulți alți oameni care încep din ce în ce mai mult să îi cunosc și să le văd potențialul, valoarea și smerenia, simplitatea, din ce în ce mai mult văd că există totuși o energie, o frecvență, o lumină care cumva bănuiesc, observ că se pogoară, că vine asupra acestui popor. Foarte mulți oameni pe care eu îi știu s-au întors în România, vin să își țină bătrânii, să își țină copiii, să facă din ce în ce mai mult din această țară valoarea, comoara și bogăția ei vie. Și pentru asta zic să ne păstrăm demnitatea, să ne păstrăm onoarea de a fi români și oriunde mergem în această lume, să o spunem cu zâmbetul pe buze, cu zâmbetul pe față, cu lumină pe chip și în ochi, că da, suntem români și fără să avem vanitate, fără să avem mândrie, fără să avem vreun alt gând de interes în spate, ci doar să servim prin ceea ce primim și noi mai departe. Că cu cât mai mult servim, cu atât mai mult, evident, că primim. Bartolomeu, îți mulțumesc enorm pentru acest efort care știu că îl faci pentru oameni din ce în ce mai mulți oameni. În ultimele conferințe care le-am făcut împreună știu că te cunosc și deja te caută și te apelează și pentru acest lucru îți sunt eu recunoscător pentru faptul că îți investești din ce și în ce mai mult timp ca să-i susții pe fiecare în parte și te felicit pentru această muncă pe care tu o faci, pe care și tu o primești și o ai de dus, că ești un om responsabil și am văzut cu toții asta pentru România. Așadar, bună seara, Bartolomeu! Bună seara tuturor, la toate ființele umane care ne privesc. Ce înseamnă trezirea? Ce înseamnă ca un om, ca o națiune să fie trează? Suntem țara unde s-a născut Iisus Hristos. Din totdeauna, eu ca spirit, Bartolomeu, în toate întrupările mele, în reîncarnările mele, l-am iubit pe Iisus Hristos cu toată ființa mea. În multe vieți am plecat pentru El. Ultima reîncarnare înaintea luminii am fost pregătit timp de 11 ani să devin canalul de lumină pentru această țară, pentru acest popor. Și în data de 6 decembrie, la ora 3:40, deci era noaptea, da? Au venit 3 ființe de lumină și mi-au adus lumina și mi-au spus așa: aici este lumina pentru trezirea în conștiință, și mi-au specificat de 2 ori, a poporului român. Aici, deci lumina este de culoare albastră, cum am spus, o să purtați îmbrăcăminte de culoare albastră. Și mai mi-a spus odată: uite, asta este lumina.
aferentă trezirii în conștiința a poporului român. Mi-a accentuat. Zic că am înțeles. Misiunea asta o ai de realizat. Și ea face referire la prima mare, atunci începe, prima sărbătoare care este în Biserica Ortodoxă este, nu știu dacă e bine să vă anunț, să nu stați încordați, dar este lumina. Ea aduce armonia în conștiința voastră, în ființa voastră, vă luminează. Ce acest popor, ce această umanitate așteaptă de 26.000 de ani. Lumina care vine la Iisus Hristos. Bartolomeu, cum recunoaște un om că are fragmente, licăriri de lumină înăuntru și cum o poate exprima în afară? Păi, viața lui de toate zilele începe să se lumineze, începe să simtă o ușurare. O ușurare în tot ce faci. Eu am întrebat soția, am o mătușă aici de 88 de ani și am făcut dorința și mă roagă tot timpul să merg la ea să mă atingă și am spus, nu, n-ai voie să pui mâna pe mine. Și de atunci nu mai mă duc. Dar starea ei totală s-a schimbat și ființa care o îngrijește mi-a spus același lucru. Ce Bartolomeu, de când ai venit în casa aici, că am avut niște discuții, m-au ținut la distanță, așa, zice, mi s-a schimbat mie starea, zice, uite că nu mai sunt arțăgoasă, nu mai sunt răutăcioasă, mă simt în largul meu și uite la mătușa ta, uite ce bine se simte, a început să meargă. Deci, noi suntem acum, lunile decembrie, ianuarie și februarie, sunt lunile anului în România, în această parte de pământ, unde energia este la cel mai jos nivel. Luna decembrie la cel mai jos. După aia, după solstițiul de iarnă, care e pe 21, după cam 10-15 ianuarie, lumina începe să vină. Ea atinge primul portal care se deschide, nu e bine să vi-l anunț, dar deci toți românii îl cunosc, este 9 martie. Din acea noapte, România va vibra, începe vibrația ei. Pentru că atunci vine lumina, pentru acea decadă noi trebuie să fim pregătiți. Adică ce înseamnă pregătiți? Postul să-l începem, să ne pregătim după 15 februarie. Alcoolul trebuie lăsat. Deci, în primul rând, alcoolul. Te referi la postul pentru Paște? Da, începe după 15 februarie, că Paștele ăsta va fi special. Bine, Nu va mai fi Paște. Ai afirmat că atunci pentru martie-aprilie oamenii ar trebui să consume o altfel de hrană ca să fie mai ușori în materie. Mult mai ușor. Dacă să țină lumina și vibrația. Păi da, aia rămâne în noi. Deci, ce înseamnă a ridica vibrația? Trezirea în conștiință. Deci toate ființele umane, vorbim de poporul român, că la asta ne referim. Noi suntem români și lumina a venit special doar pentru poporul român. Deci nici o ființă umană care se găsește pe teritoriul României, care este din America, din Italia, din Israel, din Germania, nu îi atinge lumina. Lumina îi atinge pe toți românii, că sunt în Japonia, că sunt în Irlanda, că sunt în oriunde, pe toți îi trezește, pe toți îi ridică, le trezește conștiința. Ai afirmat mai devreme că Iisus Hristos a născut în România. Pe ce bază argument folosește asta? Pentru că în lumea științei și religiei se spune altceva. Păi da, se spune altceva, dar simplu. Lumina a venit doar pentru poporul român. Mai sunt 2 luni de zile până ființele umane o să o simtă, o să vibreze cu ea. Da? Nimeni nu poate să zică 2 luni de zile și în 2 luni de zile ființele umane vor vedea, vor trece de la nivelul jos. Deci vibrația acum suntem la un nivel foarte jos, da? Spre moarte, da? Unde este rușinea, unde este minciuna, unde sunt toate astea, da? Deci toate ființele din România
ființele umane din România vor ajunge la nivelul de curaj. Această țară va fi dată exemplu pentru umanitate. Deci toate ființele umane vor ajunge la nivelul de vibrație al curajului. Vor avea demnitate, stima de sine. Nu se face într-o noapte, dar încet, încet începe să crească vibrația. Cum crește, cum o plantă, când o pui în pământ, ea nu se dezvoltă dintr-o dată să face la maturitate, da? Zi cu zi, noapte cu noapte, da? Știința a văzut că oamenii totuși sunt o sursă vibrațională și rezonează cu diferite frecvențe și sunt diferite unde ale muzicii, de exemplu, care într-o catedrală sau într-o biserică, când începe să cânte orga sau anumite frecvențe ale instrumentelor muzicale, relaționează, vindecă sau îmbolnăvesc oamenii. Cum, de exemplu, muzica rock, muzica rap și multe alte tipuri astea zgomotoase de frecvențe modifică structura ADN-ului și scade vibrația, adică scade energia potențială din celule. Pe de altă parte, muzica, să spun, muzica clasică, muzica de orgă, muzica de harpă, de pian și multe alte tipuri asemănătoare, omul percepe și observă intuitiv că vibrația lui este mult mai, ia alte decizii în viață, este mult mai hrănit, mai curajos. Are mai multă lumină, îi crește vibrația. Așa. Cum ar putea un om să se folosească de ce instrumente din jurul său, acasă la el, în o gradă apropie sau la muncă sau în viața de zi cu zi, ca să aibă parte de o asemenea frecvență din mediul în care el se află mai înaltă? Acum mai sunt 2 luni. Deci, lucrurile astea trebuiau să făcute cu ani în urmă, da? Ca să ajungi la un nivel de vibrație mai înalt. Da? Da. În primul rând, fără alcool, da? Fără țigări. Deci, astea 2 lucruri, da? Sunt primordiale, că dacă n-ai capul limpede, nu poți să te rogi. Sau nu poți să faci lucrurile așa de bine, da? Alcoolul scade vibrația, da? După aceea, hrana. Hrana, cum am spus de atâtea ori, hrana trebuie să ne ridice vibrația. Că dacă hrana nu ne ridică vibrația, sângele ăla nu-i crește vibrația să ajungă în toate celulele, undeva unde nu ajunge, ce se întâmplă? Începi să te moleșești, îți pierzi energia. Pierzându-ți energia, devii indolent. Și neavând energie, la un moment dat, nu mai ai dorință să faci un lucru în plus afară de munca ta. Ca munca o faci ca ce? Sub existența ta, să trăiești, să te duci să câștigi un ban ca să mănânci. Dar când nu mai ai energie suficientă în tine, nu mai urci o treaptă. Rămâi la treapta aia la drumul ăla care îl netezești pe fiecare zi. Uite, de exemplu, oamenii care își imaginează involuntar grijile, stresul, mâhnirea, iritarea că se vor întâmpla, și distrug diferite părți neuronale. Și cu toți au observat chestia asta, că orice îngrijorare de fapt modifică structura electricității din ADN. Atomul și electronul. Și însuși acest gând că se poate întâmpla ceva apare ca o panică. Și tu ai afirmat la un moment dat că ființele inconștiente, fie că sunt vești bune, fie că sunt vești mai puțin bune, au tot timpul același răspuns, și anume panica. Da. Deci ființa umană nu poate să perceapă, că n-a văzut-o niciodată lumina. Lumina, cum am spus și am anunțat pe Facebook, lumina nu se vede, nu se simte. Nimeni nu o vede. Doar cei care au o vibrație înaltă. Lumina ne intră în conștiință. Acolo se intră, da? Lumina este albastră, conștiința noastră când începe să intre, să fie în armonie, este albastră, da? Deci, nu-ți face rău, îți face doar bine. Astăzi am vorbit cu cineva care are o problemă foarte gravă. Stă în Spania un nepot al meu, dublă personalitate, dar într-o stare foarte avansată. Și când i-am spus, uite, vine lumina. Aoleu, zice, ce bine, ne luminează, lumina ne vindecă. Zic, de unde știi asta? Că ai fost la școală prea... Zice, astea să simt. Nu trebuie să te duci la școală, că nu spune nimeni lucrurile astea. Deci, când lumina începe să vină în poporul român, tot poporul român va fi vindecat. Că o lumină nu poate să nu poți să-ți crești vibrația dacă tu ești bolnav. Nu merge.
ca să-ți crească vibrația, tu trebuie să devii sănătos. Cum eu am avut probleme, eu personal, Bartolomeu, am avut probleme, da? Eu ca să ajung să-mi crească vibrația, trebuie să mă vindec. Și mi s-a și spus, nu te vom schimba părți până nu vei fi vindecat. Și atunci te vom schimba într-o noapte cu totul. Da, ai urmat un anume protocol intern ca să-ți menții disciplina, pentru că ai fost sportiv de performanță și ai fost disciplinat, adică ce ți-ai propus ai realizat. Bineînțeles, bineînțeles. Totdeauna prin dorință. Mi-e prind dorința de seara, o zi, două înainte și la un moment dat, chiar dacă eu uit, vine gândul. Vine gândul. Hai să trecem puțin în partea acestei societăți care a avut parte de o încercare foarte mare a României. Alegerile au avut un deznodământ interesant și foarte ciudat și cumva e nou pentru România. Ce s-a întâmplat de a avut acest deznodământ? Ce s-a întâmplat cu România au fost refuzate voturile și alegerile anulate? Alexandru cel Mare, tu știi cine sunt eu, tu știi ce ți-am transmis eu ție. Deci, de asta am vrut să facem lumină înainte ca lumina care vine, da? Deci, când Dumnezeu hotărăște și te-a ales să te pregătească pentru o misiune specială, conducătorul României, nu este la întâmplare. Da? Un ministru mai schimb, dar un conducător este prin vot. Da? Și este la cel mai înalt nivel. El trebuie să conducă poporul ales al lui Dumnezeu. Acest popor român nu e oricine. Da? Așa. Și când acea ființă umană a fost aleasă, da? Și să fie pregătită, a acceptat. Eu am fost cel care am făcut demersurile astea. Da? A primit, chiar dacă el a refuzat. A recunoscut. Și da, am refuzat să merg, da? Și când el a ajuns la nivelul ăsta, a fost votat. Și i-am spus, te va vota lumea, dar dacă tu nu recunoști sprijinul pe care l-ai primit de la Dumnezeu, cum ți-a dat lumina, așa tu ia. Te-am dat ultimul mesaj ție, că nu-mi răspundea. Poți să afirm sau nu? Corect, sigur că da. Te-am spus și mi s-a spus de câte ori mă rugam și îmi spuneau așa, și ziua în amiaza mare îmi spunea, fă-l să recunoască că dacă nu, îi vom lua lumina. Pe data de 5 eram la masă cu soția la prânz, înainte de masă ne rugăm înainte lui Iisus Hristos și în timpul rugăciunii mi-a transmis mesajul cu care el a citit, mesajul care l-a dat. Zice, lasă-mă cu ăștia în pace. Și atunci mi-a spus, în noaptea asta îi luăm lumina. O ființă umană, să ții minte ce spun, o ființă umană când primește lumina nu poate să-l atingă nimeni pe pământ. Și misiunea lui este dirijată de sus. Că totul se face prin energie. Da? Corect. Și în noaptea i-am spus lui Mihăiță, soției mele. Da? Zic că în noaptea asta ia lumina. Mâine este vineri. Să termine totul. Zic, vezi că mâine este vineri. Și ea mi-a zis, ai dreptate. Așa s-a întâmplat. Și alegerile urmau să fie pe 8, al doilea tur electoral. Păi da, pe 6 s-a oprit totul. S-a oprit. Când au luat lumina în noaptea de 5 și pe 6 noaptea, deci ziua s-a întâmplat, la ce oră s-a întâmplat după amiaza când au anulat votarea, da? Primul tur. Și pe 6 noaptea, la ora 3:40, au venit ființele de lumină și mi-au dus lumina. Deci, alegerile, ființa umană care a fost pregătită, Călin Georgescu, s-a închis capitolul. Stop. Este un spirit înalt. El a refuzat să-L recunoască pe Iisus Hristos, planul subtil și pe Bartolomeu, care au venit și l-au ajutat special pentru asta. Cum mi-a spus el? Zice, mi-ai făcut tu pentru mine. Păi zi, nu ne-am cunoscut în viața asta. Zic, vei plăti, îmi pare rău că plătești. Dar tu personal ai fi avut nevoie de această recunoștință? Păi nu eu, dar eu nu sunt planul subtil, eu nu sunt Dumnezeu. Dar eu îl slujesc pe mine nu mă interesează, pe mine, că i-am spus, pe mine nu mă interesează când dai bună ziua sau nu. Dar tu trebuie să recunoști sprijinul lui Dumnezeu și planul subtil, că de acolo vine lumina.
Dacă tu nu-i recunoști, Alexandru cel Mare, ființe umane, toți care ascultați, toți românii noștri, frații noștri, este Dumnezeu. Nu vă jucați. Când primim ceva de la Dumnezeu, trebuie să-i recunoaștem sprijinul. El ce l-a însușit. A fost întrebat într-o emisiune cu vreo săptămână, 2 înainte. Și l-a întrebat, zice, reportul zice, ceea ce afirmați dumneavoastră că veți face în țara în România, trebuie să fiți în legătură directă cu Dumnezeu, că altfel nu se poate. Că o ființă umană nu are puterea asta, o entitate nu are puterea să facă lucrurile astea. Și el, în loc să-i dea răspunsul corect, că de-aia a venit întrebarea, tot e pregătit, da? A spus baliverne. Și ieri dimineață, ca să vin cu completarea, da? Că ieri dimineața am primit mesajul și mi-a spus așa, ființele de lumină, mi-a zis, dacă tu o sunai pe soția lui, cum ai făcut de atâtea ori că te-am învățat, și te asociai cu ea, îl făceai să spună, să recunoască. Dar el mi-a interzis să mai vorbesc cu soția lui după ce am realizat vindecarea pentru ea. Și atunci am șters, într-adevăr, numerele, contactul din telefon. Și am vrut să o sun într-o zi, dar n-am avut numărul. Mulți oameni afirmă și în multe planuri chiar naționale și internaționale, și acum chiar vorbeam cu cineva din Anglia și după aia din Suedia, o altă cunoștință, care fiind destul de implicați în lumea asta, a chiar se întâmplă în politică și în lumea din spatele cortinei, au afirmat faptul că a fost un joc politic foarte bine structurat, prin care nu ai cum să apari pe TikTok și pe YouTube și pe Facebook și să devii președintele României peste noapte fără bani de candidatură, fără bani dintr-un buget electoral. No. Și eu evident că nu cunosc motivele pentru care ei știu lucrurile astea și de unde le știu, însă le-am spus că totuși poate să fie și un joc la un nivel mai înalt care să însemne faptul că poate România se pregătește pentru ceva mult mai bun decât ce trebuie să treacă printr-o cumpănă care să însemne retrezirea României și faptul că ceea ce ne se întâmplă acum de fapt nu este ceva rău, nu este ceva negativ, este ceva care noi avem de învățat din asta. Alexandru cel Mare, deci bani n-a avut. Peste tot s-a vorbit de România. Ai auzit vreodată pe cineva să spună este puterea lui Iisus Hristos, este o putere care vine din alt plan? Ai auzit pe cineva vorbind? Nu, deloc. Deci, noi trebuie să înțelegem un lucru. Deci, cum a spus Iisus Hristos, nu eu. După ce au salvat umanitatea în 2023, imediat a sosit mesajul și a spus așa, umanitatea nu realizează că este inconștientă. Tu crezi că într-un an de zile și-au revenit ființele umane și sunt conștiente și știu ce vorbesc ele? Cum adică? Când Călin Georgescu a alergat după bani și când eu m-am ocupat 2 ani de zile de ființa lui și de familia lui și am spus, poate într-o zi o să întâlnești. Ea spune, ce ți-a zis Bartolomeu? Nu vei primi banii. El aștepta niște bani din afară, de la niște români din afară. Și n-au venit. 1 an de zile și am spus, nu o să-i primești, nu că ai ceva cu mine. Mă zic, eu n-am nimic cu tine. Eu servesc țara asta, că e misiunea mea și te servesc pe tine ca spirit, nu ca ființă umană. Și eu nu pot să înțeleg lucrurile astea. Păi zic, nu poți să le înțelegi, dar asta fac eu. Că tu, când va veni ziua, dar eu am mesaje într-o zi, ți le arăt, că da, am vrut să le șterg și mi-au spus de sus. Zice, nu le șterge. Da? Le ai, da? Dovezi, da? Eu ți arăt când i-am spus, dacă să nu-ți bagi bețe în roate singur, să n-ajungi conducătorul României. Eu i-am spus, eu am mesajele toate, da? Și a făcut lucrurile astea. Nu, să ții minte, Dumnezeu, planul subtil, l-au vrut aici. Pentru asta am muncit 2 ani de zile. Da, este un spirit înalt. Nu e gen clasa politică, n-are nicio treabă. Nu. El nu este scuză-mă expresia, un terchea-berchea. El nu are treabă cu Israel, el nu are treabă cu ruși. Când aud eu lucrurile astea, nu, trebuie să fii naiv să crezi lucrurile astea. Cei care sunt în țara asta, care conduc din spate, din umbră țara asta, aruncă pe piață numai tâmpenii și văd că poporul imediat le preia.
Nu, trebuie să gândim totdeauna. Dar cine fac lucrurile astea? Cei care stau la noi în țară. Vrei să le spun numele? Că mi-au trimis raza morții să mă omoare? Pe mine, Bartolomeu, și mi-a spus, au venit ființele de lumină și au coborât, a zis, nimeni nu te atinge pe acest pământ. Da, este Israelul. Păi dacă poporul român, cei care sunt contra lui Călin Georgescu, nu știu lucrurile astea, ori să le vadă în primăvară. Cât de naivi sunt. Știi că există un grad foarte mare de scepticism care e natural până acolo unde, într-adevăr, zic, minunile și magia se întâmplă. Cum poate cineva să verifice lucrurile pe care tu le spui și le susții și le afirmi, pentru că sunt de fapt niște mesaje pe care tu le primești și mai departe tu le transmiți aici pe YouTube? Cum un om poate să înțeleagă, să absoarbă și să țină cont de ceea ce înseamnă această direcție? Poate să o numesc așa în paranteză profeție. Bun. Păi în primul rând, uite, cine vrea, cum și tu ți-a fost dat să ți-l prezint pe Călin Georgescu, că și tu când te-am spus prima dată, am scris o carte, ziceai, poate păcălește, poate minte, poate vrea să iasă în relief, poate vrea să facă ceva, da? Și l-am prezentat. Toate ființele umane care ascultă această emisiune în seara aceasta pot să-i scrie lui Călin Georgescu. Cu mine a fost tot timpul prompt, rapid, tot timpul la obiect, da? Are o echipă, cred, în spate, care îl ajută voluntar, că el a spus, zice, când a sunat-o pe soția mea, a zis, Mihăiță, am atât de mulți voluntari, niciodată n-am crezut că cineva să uită la mine. Zice, să-i spui lui Bartolomeu că îi mulțumesc. Mi-a zis chestia asta, lui soția, că nu mai vorbeam, că n-aveam eu voie să vorbesc cu el, da? Tu lasă să lupte, da? Toate ființele umane să-l sune, să-i dea mesaj. Ca să vadă că ceea ce transmit, eu nu transmit pe... Ce să fac? Dacă era să-mi fac ceva, ieșeam în stradă, vorbeam, nu. Tot ce am făcut eu o fac doar din pură iubire, da? Și să ducă, să-i pună lui întrebarea. După aia, terminăm de aici, mai sunt 2 luni de zile. Da? Deci, în 2 luni de zile, tot poporul ăsta, fără efortul lor, că ei nu fac efort. Da? Poporul român nu face eforturile care trebuie făcute, da? Da, cineva a primit lumina, da? Ei, lumina aceea va veni pentru toate ființele umane, că sunt țigani, că sunt români, că sunt maghiari, care fac parte ca spirite din acest popor, că trăiesc în Japonia, că e Ion Țiriac, că bogați, nu contează. Da? Că ești bogat, că ești sărac, nu, lumina vine pentru toți, pentru toate ființele umane acestui pământ, acestui popor. Da? Nu ține cont, da? Mai sunt 2 luni și ei vor vedea ce Iisus Hristos a promis întotdeauna. Primul popor care va fi trezit pe acest pământ, în acest ciclu de 26.000 de ani, va fi România. Și el va arăta, cum au spus de tine, de Alexandru cel Mare, că este un grec. Cum a spus că astăzi a fost relevat spiritul lui Euclid, matematicianul, da? Florin Colcea, când i-am spus, zice, îmi vine să plâng. Cum adică? Cât am muncit eu, îți mulțumesc că mi-ai spus lucrurile astea. Da? Ce să le spui la oameni? Așteaptă lumina și ei vor vedea. Lumina care nu se vede, care va trezi acest popor. Deci toți copiii acestui popor vor fi vindecați. Toate ființele umane vor fi vindecate. Păi, dacă asta nu înțelegi, înseamnă că nu poți să faci parte dintr-o ființă umană, nu? Da, știi că te afli într-un tărâm unde Toma Necredinciosul este împărțit în fiecare ființă umană și acolo Toma Necredinciosul spune, da, arată-mi dovezile, faptele și... Păi și, bun, și când vezi faptele, ce vei face? Asta e o întrebare bună. Asta e o întrebare foarte bună. Foarte bună, într-adevăr. Bartolomeu, cum să lucreze un om, că am primit și niște întrebări pe YouTube, cum să lucreze un om care simte în el vibrația în continuu, că crește, e un potențial foarte mare. Ce are de făcut? Deci, în primul rând trebuie să le dai rugăciunea. Rugăciunea care, eu trebuie să ți-o trimit și cu, am uitat azi dimineață să-ți trimit cu, că am scos-o, mi-a scos Ovidiu, pozițiile mâinilor. Da? Sunt foarte importante.
Da? Toți trimiți pe aia să o ai, da? Deci, în primul rând, să facă rugăciunea. Dimineața și seara. Da? Dimineața ai lumină pentru toată ziua, noaptea, seara când o faci, ai lumină pentru toată noaptea. Că încă pe pământ, în țara noastră, sunt energii negative, că țara asta toți vor să o acapareze și îți trimite energii negative. Special o fac. Da, trebuie. În primul rând, alimentația, deci alcoolul. Nu, alcoolul, adică nu un păhăr, nu, absolut nimic. Deci, definitiv, da? Țigările, da? Și gândurile. Și Gândurile emoțiile. noastre. Și emoțiile, că și emoțiile dau de furcă la mulți. Da, bineînțeles, da, bineînțeles. Aceste două rugăciuni sunt pentru eliberarea de emoții. Eliberarea de emoții, de energiile negative. Ai spus de multe ori că de multe ori omul face rugăciunea într-un ritm imitativ și nu este cu totul prezent să trăiască acele cuvinte. Ce îi propui să facă ca să trăiască conștient rugăciunea prin respirația, prin toată ființa lui? Bună, foarte perfectă întrebare și sezizare. I-am dat la cineva și mi-a spus, băiat, 39 de ani, cu 2 copii acasă, e cadru medical, zic, a trecut vreo 2 luni de zile, zic, cum este cu ea? Bartolomeu, păi nu pot să mă concentrez. Cum adică mai 39 de ani și nu poți să te concentrezi, 2 copii acasă și tată de copii? Păi nu pot, nu știu, tot timpul am ceva care nu mă lasă. Deci, concentrarea trebuie să fie maximă. Când ne pregătim să mergem să ne rugăm, uităm de tot. Adică intrăm într-o altă lume. Ca să facem o diferență. Ești din Matrix, cum spun toți, dar unde intri? Trebuie să intri unde? În lumină. Da? Ești din ceva și intri în altceva. Ești din lumea asta materială și îți imaginezi în conștiința ta, prin gândirea ta, că te duci în canalul de lumină lui Iisus Hristos. Da? Acolo vine lumina. Dacă tu ești pregătit, te concentrezi maxim, ușor, prima dată îți fug gândurile, că până te obișnuiești cu ceva concret, trece un timp. Dar dacă ești tot timpul, ai dorința aia în tine să ajungi acolo, la un moment dat, ușor începi să te destructurezi și să îți blochezi gândurile pe ceea ce faci. Că dacă nu ești, cum am spus de atâtea ori, dacă nu ești identificat, poți să cauți tu în București pe Bartolomeu toată viața ta. Nu găsești. Trebuie să-l identifici și după aia să te duci să-l cauți. Cum mi-au spus atunci când am făcut prima vindecare prin dorință la București, când mi-a spus, când am ajuns seara, stai liniștit, întâi să îi identificăm pe toți și în decurs de până în 9 martie, în noaptea aia de 9 martie, îi vindecă pe toți. Dar trebuie identificați. Noi când ne rugăm, da, noi doi dacă vorbim și tu nu mă auzi pe mine, putem să transmitem ceva mai departe? Nu. Dumnezeu, ființele de lumină, care preia de la noi energia, că prin vocea noastră, prin gândirea noastră, gândurile noastre, este o energie care o eliberăm. O vibrație. Cu cât vibrația e mai înaltă, cu atât ajunge acolo. Și eu preiau. Așa mi-au spus. Zice, când te rogi, poruncește-ne. Ridică vibrația spre noi. Nu fii milos, că Dumnezeu nu te-a trimis pe pământ nici să fii umil, nici să fii fără stimă de sine. Nu, trebuie să ai în tine demnitate, să ceri, fără teamă. Ai afirmat că Dumnezeu nu vă vrea indolenți, naivi, supuși și cu teamă. Nu. Păi dacă, simplu, copiii tăi îi dorești așa? Copilul tău îl dorește așa? Nu, evident. Dumnezeu ne dorește pe toți, atunci când am avut cu spiritul lui Mihai Eminescu, când a spus, nu, umil, să fim umili în fața lui Dumnezeu. Și mi-a spus, în rugăciune mi-a spus, zice, spune-i, eu nu vă vreau umili, eu vă vreau să aveți stima de sine și demnitate, să luptați pentru țara voastră și pentru ființa voastră. De ce să vin eu? Cât timp o să viu eu să am grijă de voi? Pentru ce ați venit pe pământ? Și când i-am spus, îmi cer scuze. Păi ce mai 2 metri? Cum îmi cer tu mie scuze? Cere lui Dumnezeu. Și mai altă un lucru. Să nu te crezi superiorul lui Dumnezeu. Sau să nu te crezi un pui de Dumnezeu. Nu. Ești o ființă umană.
Respectă-te pe tine, respectă-L pe Dumnezeu și respectă pe fratele tău. Că e mai naiv, e mai naiv. Dar nu te sui pe el, cum fac alte țări. Nu. Bartolomeu, care este mai departe drumul tău pe care îl poți face pentru România și de ce îți dorești să te implici atât de mult? Ce ți se transmite că se va întâmpla cu această țară? Păi, ce să transmite? Vine lumina. Țara asta va fi adorată de toată umanitatea. Toată umanitatea va pune ochii pe această țară. Această țară va deveni în timp, într-un ciclu, în primul ciclu, noi evoluăm în ciclul solar. Un ciclu solar are 11 ani, da, până în 2035, că în 2035 trebuie să fie explozia de lumină în tot universul. Va veni lumină pentru toate planetele. Că sunt planete care acum n-au viață pe ele, da? Și vine lumina pentru tot, da? Deci noi trebuie să vom deveni prin ajutorul planului subtil și al lui Iisus Hristos o țară model. Vom urca treptele evoluției mai repede. Da? Pentru că dacă devenim conștienți, conștiința se deschide, lumina vine mai multă și lumina vine cu informație. Dar nu o să mai stăm să căutăm în cărțile făcute că Alexandru cel Mare e grec, ălantul e grec, toți erau greci, toți erau italieni, au uitat de Dacia, era o țară micuță. Nu! Deci, evoluția noastră va fi mult mai rapidă. Pentru că, fiind o ființă umană care a ajuns, care va deveni în ființă de lumină, canal de lumină, deja este canal de lumină, atunci Dumnezeu, cum să spune, ți-ai realizat datoria care ai avut-o pe pământ, acea țară va primi lumina. Este singura țară, România, care primește lumina. Da? Și atunci se va schimba totul. Da. Că totul se realizează în conștiința noastră. Da? Și noi, făcând prin conștiința noastră, aducând tot ce ne transmit ei, o să avem un nivel de evoluție superior la orice țară după pământ. Ai afirmat că există o conștiință care ar trebui să fie în armonie. Cum vezi România să ajungă aici? Ce poate face individual fiecare ca să țină o conștiință în armonie? Păi, orice ființă umană și eu, ca să ajung la acest nivel de conștiință, am fost ajutat prin dorința ființei mele, da? Și am fost bătut, deci trezit prin Iisus Hristos. Noi fără lumină, deci nicio ființă umană pe pământ fără lumină, fără ajutorul lui Iisus Hristos nu poate să evolueze, e simplu. El are lumina, tu ca să chemi lumina trebuie să te trezești, că dacă tu n-ai fost trezit, ce să faci? Trebuie să ceri lumina. Da, cum biserica a spus, pâinea noastră cea de toate zilele, adică ne-a păcălit. Nu, vreau să spunem lumina. Noi vrem lumină, nu vrem altceva, că lumina este doar lumină, nu poate să fie, eu știu, figurativ, nu. Este lumină, da? Orice ființă umană trebuie să se îndrepte spre Iisus Hristos, că acolo este lumina, prin El vine. Dacă tu îi întorci spatele lui Iisus Hristos, Fiul tău îți întoarce ție spatele, nu mai poate prelua de la tine energia necesară și n-are cum să evolueze. De ce acest popor i-a fost dat un spirit? În toate viețile am rămas pe acest pământ. Să-L slujesc pe Iisus Hristos. Și ceilalți frații ai mei care au fost ridicați, că am întrebat, dar de ce păi i-ați ridicat așa? Păi unul singur trebuie să rămână. România e o singură țară. O singură țară o vom da exemplu. Că nu putem să facem toată umanitatea într-o țară. Da? Trebuie să dea un exemplu pe pământ și după aia toate trebuie să se schimbe. Că asta este evoluția noastră ca ființe umane. Se termine cu războaie, cu astea. Deci, televizoare, tot ce înseamnă viața de acum, ușor, ușor începe să dispară. Pentru că nu mai avem dorința noastră, ce e acum materială. Ai spus cum are nevoie de o refacere a codului bunelor maniere
prin iubire, prin care și familia, și relațiile, și societatea, prin iubire, să-și redobândească ceea ce înseamnă legăturile pe care le avem unii cu ceilalți, ca români și ca frați surori, ceea ce suntem în suflete, în spirite. Cum putem să abordăm acest cod al bunor maniere? Ce am putea să facem ca să, într-adevăr, să trăim iubirea aia unii față de ceilalți? În primul rând, codul bunelor maniere este cu tine însuți, da? Să te pregătești pe tine însuți. Da? Sunt și cu familia ta. Călin Georgescu a spus, familia este bărbat și femeie. Și eu am spus, nu e doar atât. Nu e doar atât. Uite-te la poporul român. Poporul român s-a degradat. Ești de acord? Să nu intrăm în detaliile astea, că sunt chestii generale. Da. Deci, noi ca să evoluăm, e ușor să evoluăm, dar trebuie să o gândim, da? Ca noi să evoluăm în iubire, nu în diplomație, nu să-ți dau ție bună ziua că am nevoie de tine. Eu îți dau bună ziua, chiar și dacă am nevoie, chiar dacă n-am nevoie. Când eu îți dau ție bună ziua, este iubirea, dorința mea de a iubi, ești un frate. Eu n-am poate nevoie de tine, dar țara asta avem nevoie unii de alții. Albinele în stup, ele n-au nevoie chiar unele de altele, dar trăind în stup, trăind în orchestra aia, trebuie să cântăm, cum i-a spus Iisus Hristos acum vreo 8 ani. România și umanitatea trebuie să ajungă ca o orchestră, să cântați aceeași muzică. Ai văzut? O echipă de fotbal nu joacă toți, o echipă de rugby nu joacă toți, unul mai trișează, nu e bun. Dar în orchestră nu merge dacă nu toți cântăm aceeași muzică, cu aceeași vibrație. Foarte bună metafora. Da. Deci, noi în primul rând trebuie să ne iubim în familie. Familia este școala noastră, nu guvernul, nu partidele, nu societatea, nu. Noi dacă în familia noastră ajungem să ne iubim, să ne respectăm, să ne ajutăm, ce înseamnă iubirea? Să-l ajuți pe ăla când are nevoie de tine. Nu, iubirea nu înseamnă doar să le iei în brațe, și când pică, descurcă-te, iubita mea, descurcă-te, dragul meu, eu am serviciu, nu mă bag. Nu, iubirea înseamnă sacrificiu. Înseamnă luptă zi de zi. Da? Nu ești căsătorit doar când te duci la cununia civilă și aia. Nu, lupta cu viața este pe fiecare zi. Tot timpul trebuie să fii un luptător bine pregătit. Nu este învins niciodată. Uite-te în familie ce există. Păi nu. Asta este. Nu, eu nu fac viața. Merg în societate, bine îmbrăcat, sunt amabil, nu, și acasă sunt un distrugător. Nu. Iubirea, evoluția mea și a familiei mele se face prin iubire, prin armonie. Da? Când vin la toți care vin la noi în casă, zice, dom'le, dar parcă casa asta e în altă lume. Nu că e casa unde stau eu, nu. Dar noi trebuie prin noi să degajăm o energie. Când vine unul și te întâlnește să zică, bă, îmi place de Alexandru cel Mare, mă simt bine lângă el. Asta este iubirea. Nu sunt lucruri complicate, dar lucrurile să fii sincer. Cu ființa ta, că dacă tu nu te minți pe tine și spui tot timpul esența, cum se spune la noi, e adevărul, da? Esența, că e esență, da? Nu are și soția. Cu soția mea am avut fel și fel de lucruri de discutat și avem de discutat și am spus, noi trebuie să alegem esența, că te doare, că mă doare. Ne doare azi, dar mâine ne face bine. Și am întrebat-o, cineva mi-a spus, acum zilele astea, ca să dau un mic exemplu pentru toți ascultătorii noștri, pentru toți frații noștri, că frați și surori suntem toți, nu suntem ascultători și asta, da? Și ea mi-a spus așa, zice, am bani, am de toate, sunt avocată, soțul meu este italian, cifră de afaceri mare, nu mă simt bine. Și am spus simplu, pentru că nu te iubești, nu te respecti și emani doar energie negativă și te întâlnești doar cu aia, zice Bartolomeu, dar de unde știi toate astea? Păi zic, uite, când îți ridici vibrația, nu mai ai nevoie să citești cărți, pentru că te întâlnești cu lumina care vine de sus și lumina aceea îți aduce informația necesară. Și bravo, îți mulțumesc mult, da?
Astea sunt lucruri. Am întrebat-o pe soția mea astăzi, după ce mi-a spus doamna respectivă, am întrebat, băi, Mihăiță, cum te simți tu în lumea asta? Cum sunt ăștia? Păi zice, majoritatea pe unde te duci, parcă sunt zombie, 100%. Nu, mă simt perfect. Nu mai mă atinge nimeni. Nu mai sunt energiile alea care îmi făceau mie rău. Dacă eu m-am încurățat de ele nu mai vin la mine, nu? Ai afirmat că doar o conștiință trează poate să primească educația. La care educație te referi? Păi la educația în primul rând, educația noastră, dar educația, să primim lumina conștiinței. Cea care vine acum, care a început să vină, îi va trezi totdeauna în premieră. E vorba de logică aici, da? Pe cei care sunt treji. Spiritele înalte. Tu ești un spirit înalt, da? Euclid este un spirit înalt. Călin Georgescu este un spirit înalt. Eminescu e un spirit înalt. Corneliu Zelea Codreanu, că toți vorbesc de el. El va conduce România. Ei toți voi toți veți fi aici, da? Astea sunt lucrurile care nu vrem să le înțelegem. Având o vibrație joasă, e simplu. Ai văzut când cineva dă drumul la apă, totdeauna o să bea primii din față. Aia din spate, până ajunge la ei, ca o vibrație joasă, mai trece un timp. E corect? Ai înțeles? Da. Da. Deci, astea sunt lucrurile. Totdeauna, lumina unde se duce? Nu că deci, lumina nu vine că este el Alexandru cel Mare. Nu, Alexandru cel Mare, nu că ne cunoaștem noi doi. Ne cunoaștem de multe vieți, da? Dar lumina nu vine pe prietenii mei. Nu. N-are nicio treabă una cu alta. Ea vine pentru toate ființele umane acestui popor în mod egal. Trebuie să înțelegem bine lucrurile astea, da? Decât că pe Alexandru cel Mare l-a găsit la etajul 3 sau 4. Pe Nea Ion l-a găsit la parter. Le trimite energia, lumina, în funcție de vibrația lor. Să ne înțelegem asta. Adică Dumnezeu nu face Bartolomei, ia tu și dă și la cine vrei tu. Nu. Din mine pleacă în mod egal pentru toți la fiecare nivel. Eu sunt transformatorul. Dacă eu am devenit canalul de lumină al planului subtil pentru România, din mine pleacă la toate ființele, la toți copiii care au probleme, care au probleme, pleacă în mod egal și pentru problemele lor. Dar pe toți, încet, încet, îi ridică să-i treacă peste nivelul unde este curajul. Minimul să fie curajul ca să nu mai fie jos, rușine, boală, minciună, toate astea. Nu, ne ridică de acolo. Este o scară pe care cred că o știi și tu, adică da. David R. Hawkins în anii 1990 și ceva a făcut scara iluminării, în care toate aceste stări de fapt au niște frecvențe, au niște cifre și fiecare dintre noi alegem cam la ce nivel ne trăim prin stare condiția spiritului nostru. Și atunci dacă suntem prea jos și avem, cum ai spus tu, rușine, lipsă de curaj, teamă, stres, atunci vibrația aceasta noastră nu întâlnește, nu ajunge să se ridice la o lumină care poate să fie la o scară, la o treaptă, la o putere mai înaltă pe care noi am putea să o recepționăm dacă ne ridicăm din noi înșine, dacă ne creăm propria noastră realitate, într-adevăr starea, și atunci suntem de fapt disponibili să o primim. Aici vreau să te întreb, pentru că foarte mult ai afirmat faptul că noi suntem furnizorii sau determinăm noi propria noastră realitate, suntem creatorii propriei noastre realități. Cum astăzi să înțeleagă cineva acest concept? Păi simplu, prin gândurile noastre, noi ne creăm propria noastră realitate, da? Tu ai ales să pleci, nu știu, să te duci într-o țară în zilele astea, da? Te-ai dus în țara aia, acolo te-ai gândit tu să ai găsit, eu știu, ceva de muncă, să te întâlnești cu cineva, da? Gândul meu, al lui Bartolomeu, a fost să stau acasă, uite, fac o lucrare de vindecare, de liberare și vindecare pentru a veni pe tine o ființă umană care stă în Irlanda, are un copil cu o problemă destul de gravă, deci nu pot să mă exprim de gravitatea care este, da? Era să plece în partea altă, da? Și ea nu mi-au spus mie lucrurile cum sunt. Și
am început să fac lucrurile. Eu mă trezesc noaptea, noapte de noapte. Trebuie să fac, am primit lumina pentru acest popor. Eu trebuie să mulțumesc că am primit lumina. Nu poate să mulțumească poporul, că nu știe. Dar dacă mie mi s-a dat misiunea, eu trebuie să o fac, nu? Eu nu pot să șer ție, Alexandru, tu trebuie să te rogi în noaptea asta că, uite, a venit lumina pentru tot poporul. Nu, mi-a fost încredințată mie, eu sunt reprezentantul planului subtil, păi eu trebuie să o fac. Că vreau, nu e că vrei, că nu vrei. Nu mai e, aici la mine nu mai sunt lucrurile astea, da? Eu fac toate lucrurile astea. Asta am ales. Deci dacă tu îți alegi, cineva și-a ales realitatea să ducă la muncă și la muncă în funcție de starea lui interioară a făcut un accident. Cum s-a întâmplat, am văzut multe. Și zic, dar de ce te-ai dus acolo? Păi așa am simțit. Cum adică așa ai simțit? Păi zice, am simțit că eu trebuie să mă duc acolo. Păi da, uite, tu ești negativ. Negativitatea ta te atrage unde e rău. Păi ce nu mi-am dat seama. Vezi? Asta înseamnă vibrația. Cum am arătat în al doilea eveniment la București? Starea conștiinței, când este neagră, când focul arde, deci alea sunt stările de conștiință în manifestarea ale mele. Că cum le-am văzut, așa mi-au zis Sfințele mele. Cum ai văzut la tine, pune-le și arată-le Sfinților mele. Da? Când e neagră și arde, aia trebuie stins focul. Să devină albastră, în armonie cu era în dreapta. Deci da. Noi ființele umane, dacă consumăm alcool, avem o viață grea, ne supărăm cu soția, ne disputăm toți, ce crezi că aducem în conștiința noastră, în corpul nostru? Emoții negative, nu? Emoțiile negative, energia din noi e negativă, se întâlnește cu aia care nu o vedem noi și ne atrage. Deci negativul atrage negativul. Nu e ca pe invers, pozitivul atrage negativul, cum e în legile astea, da? Negativul se duce spre negativ. Soția mea mi-a spus, mi s-a întâmplat asta, am simțit că mă duc acolo. Și păi oprește-te, nu pot. Păi cum mă nu poți? Nu pot. E prea puternică. E prea puternică, că și planul subtil mi-a zis, când 4 ani de zile n-am avut voie să ies să mă întâlnesc cu nimeni, mi-a spus, nu te duce. Pentru că energia, lumina lui Dumnezeu nu e atât de puternică și nu sunteți atât de mulți pe pământ să o echilibreze pe asta negativă. Retrage-te, nu te duci. Nu mai invita Călin Georgescu să mă întâlnesc cu Dulcan, cu ăștia. Și mi-a spus, nu pot. Nu beau, nu fumau ei. Dar au energie negativă. Unul din lucrurile pe care eu le-am făcut în ultimii, să spun cam 10 ani de zile, a fost să-mi creez un anturaj de oameni care nu exprimă negativitate. Și văzând lucrurile astea că într-adevăr îmi aduc și mie un beneficiu, uitându-mă la ei, trăind printre ei, făcându-mi de prieteni care sunt pe același drum de a nu mai exprima această condiție luciferică dinăuntru, să spun, am observat și în mine că dispoziția pe care o am este una mult mai plăcută, mult mai vie, mult mai zdravănă și, într-adevăr, îți mulțumesc, Angie. Și într-adevăr există o oază, o vibrație de lumină pe care uneori, deși sunt conștient de ea, încă nu știu exact cum să o permanentizez, cum să o fac să rămână stabilă, așa cum este ea în univers. Ce îmi recomanzi mie să fac? Tu ai o problemă. Eu, în prima noastră întâlnire, când ți-am cerut acordul să mă rog pentru tine și mi-ai spus că ai emoțiile. Și tu ai spus că în emoțiile care tu le ai, tu te simți bine. E o iluzie. N-ai cum să te simți bine în emoțiile negative. Că emoțiile negative ce-ți fac? Energia negativă îți distruge ființa ta, în primul rând corpul de lumină ți-l distruge. Și după aia, când corpul de lumină este afectat, când primește lumina și trebuie să o transforme în energie, să o trimeartă corpului fizic, ea nu mai este de calitate. Un măr stricat nu poți să-l mănânci, nu? Partea stricată trebuie să... La corpul de lumină, când s-a îmbolnăvit o parte din el, îl îmbolnăvește pe tot și când intră lumina în tine, că de-aia oamenii se îmbolnăvesc. Și când se vindecă pe corpul fizic, nu s-a vindecat pe cel de lumină, ei mor. Sau reactivează boala, da? Nu. Tu trebuie să schimbi în primul rând gândirea ta.
și să ai, cum să spun eu, la ființele umane care vin cu iubire pentru tine, tu trebuie să faci diferența. Cine te iubește și te respectă și cine vine doar lângă tine să fie lângă tine care are nevoie de ființa ta, de serviciile tale. Tu trebuie să faci diferența asta. Și dacă te-ai dus pe un palier, să zicem, tu ești la etajul 1 acum, păi trebuie să te întâlnești, să faci efortul, că încă nu-ți vine lumina, că am văzut că încă nu ești acolo, să iei pe aia care sunt la nivelul ăla. Mai mi-a zis unul de tine, îl cunoști tu, pe Eugen, nu? Da. Zice, oscilează, nu e bine. Nu e bine să oscilezi, nu. Dacă nu, uite cum Călin mi-a zis, Călin Georgescu, eu îl respect, eu nu am treabă, nu că fac greșit, treaba lui, e viața lui, nu e a mea, da? El mi-a spus mie, uite, vreau să mă întâlnesc cu ăla, vreau să mă întâlnesc cu ăla, vreau să mă întâlnesc cu ăla, ce poți să-mi spui? Păi zic, trebuie să mă lași timp. Pot așa chiar pe moment. Și ea am spus, și toți ea nu s-a mai întâlnit cu el niciodată. Și mi-a spus să-ți mulțumesc, zice, tu ai o putere fantastică în tine, tu vezi lucrurile dinainte. Păi nu chiar așa, nu le poți să le văd pe toate încă, da? Dar dacă îmi spui un lucru, mă gândesc, mi se spune și spun, da? Eu am vrut de multe ori să te ajut pe tine. Tu faci ce vrei. Da? Eu am venit putem să discutăm aici, dar așa, succint. La al doilea eveniment, eu n-aveam voie să mai fiu la al doilea eveniment. Tu m-ai invitat și mi-a spus ființa de lumină, nu te duce. Mi-a arătat și cine e ființa care a fost acolo. Eu am văzut-o dinainte. Eu văd lucrurile. Cei care au o vibrație joasă, eu îi văd repede. Cei care sunt ca mine, nu. Adică, cum să spun eu, îți spune unul, vezi că ăla îți face bine. Nu primești informația. Dacă o ființă umană are o vibrație joasă și e negativă, imediat te pune în gardă, ai grijă. Da? Tu trebuie să faci lucrurile astea, să spune. Schimbările în ființa umană nu vin după zi pe alta, că nu se poate. N-am ajuns la nivelul ăla să mă gândesc la ceva și să vină. Nu toate ființele umane. Eu, uite, mă gândesc la un lucru și vin. Vorba socială, dar nu poți să aduci niște banane, încă nu, dar într-o zi le aduci pe alea. Da? Să-ți dau un exemplu. Am cunoscut-o pe mama ta. Mama ta este o ființă care te iubește. De-aia am vrut să o cunosc. Da? Deci, arborele tău este deosebit. Decât că tu trebuie să schimbi gândirea ta. Tratează-i pe oameni cum te tratează ei pe tine. Da? Sunt oameni care te iubesc. Dar tu nu vezi asta, nu simți. Îți mulțumesc foarte mult. Vreau să facem puțină lumină asupra modului în care concret un om poate să lucreze pentru o stare mai înaltă. Deci ce are el de făcut în prisma minții sale, a emoțiilor și a alimentației sale, pentru că am vorbit foarte mult de ridicarea vibrației și prin alimentație, ca să își păstreze acea stare prin care să recepționeze mai multe date luminoase din eter, din cosmos și să le folosească. Concret, ce poate să facă de când se trezește, pe lângă rugăciunile pe care le-ai menționat mai devreme, până când se culcă seara. Deci, te-ai trezit, te duci la toaletă, îți faci nevoile, faci în prima dată ori rugăciunea, ori respirația conștientă. Faci un duș cu apă rece, dacă e sănătos, dacă ești bolnav, nu. Faci doar cu apă caldă, pentru că corpul are nevoie de căldură ca să vindece, da? Dacă timpul îți permite, că e în funcție de timp și de organizarea ta. Așa. Trebuie să mergi să faci o plimbare, o gimnastică, da? O faci înainte și după aia faci respirația, deci ca să nu ieși, mai ales pe timp de iarnă, să faci baie cu apă rece și după aia să ieși în afară, până nu ajungi să te încălzești, da? Până nu ajungi să te obișnuiești, da? În funcție de timpul tău și după aia, când ai o dată pe zi un timp, să te duci să faci un mers rapid, un mers mai alert, da? Să faci mers și să faci gimnastică, da? Și să partea de conștiință, să te ferești, să ai de-a face cu ființe umane cu energie negativă. Adică unii îți fac rău că sunt indolenți, că sunt inconștienți. Ei nu-și dau seama că îți fac rău, dar îți strică ție ziua, îți scade vibrația, că tu muncești să-ți ridici vibrația și te întâlnești. Nu, trebuie să fii foarte atent unde te duci. Cu cine ai de-a face? Să eviți, cum am scris și în carte, evitați
întâlnirile unde este alcool, unde este muzică rock, unde sunt uh, localuri de astea de noapte. Nu, asta nu. Adică, dacă vrei să trăiești altceva decât trăiește toate ființele umane, da? Da? Mâncarea este primordială, este vitală, da? Deci, trebuie să mâncăm o mâncare care să ne ridice vibrația, că dacă mâncăm la întâmplare, cum am văzut mult, mă, nu ți-eu cont, eu am stomac bun. Da, dar conștiința nu e ca stomacul. Da? Și nu-ți ridici vibrația, te pierzi. Deci, trebuie să, cartea aia, Luptă să devii conștient, care am scris-o, este, nu că am făcut-o eu am realizat-o împreună cu planul subtil, că de acolo vine toată informația, da? Acolo scrie absolut pas cu pas ce trebuie să faci. Odată prin schimbarea stilului de viață, al gândirii tale de zi cu zi, începe să se schimbe, să ai sănătate, da? Să îți ridici vibrația, făcând lucrurile alea. Deci nu trebuie să facem, să ne urcăm pe munte undeva. A spus cineva, domnule, dacă nu te urci pe munte, pe fiecare. Nu, alea sunt aberații, nu. Să faci efort fizic odată la 2 zile, dar mersul pe jos să-l faci pe fiecare zi. Da? Euclid. Când i-am spus, am reluat mersul pe jos și mi-am revenit. Da? Mersul pe jos. Minim o oră pe fiecare zi. Că plouă, că bate vântul, că ninge, nu-i problemă. Tu respiri pe fiecare zi. Să faci lucrurile astea. Și totdeauna să încerci să fii atent la gândurile tale. Te supără unul, te înjură altul. Mi spunea Călin Georgescu, băi, dar de ce înainte nu putea așa cum pot? Da? De ce acum când intru acasă la mine poate să fie zarba către zarbă? Nu mai mă enervezi. Da? Asta este o muncă care trebuie să o faci tu cu tine însuți, cerând ajutorul lui Iisus Hristos și a planului subtil.